Salutare și bine m-am găsit la un video de Brawl Stars. Da, astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, desigur. Din nou, am făcut acest videoclip de vreo 3 ori, nu 4. Da, am făcut și eu 11.000 de trofee, am făcut 11.151 de trofee, că mai jucat am avut 44, dar m-am jucat și am câștigat un match. Și da, am luat-o în sfârșit pe B și am luat și skin-ul pe ea, că am avut 31 de gemuri, mai am un gem. Da, să vă zic că mi-am deschis un canal nou de YouTube, se numește How to Draw with Vector. În acel canal eu o să vă învăț să desenați sau o să filmez eu cum desenez sau desenele mele care le fac, desigur. Și da, sper să vă duceți să vă abonați, să dați un mare like. Acum am 3 canale de YouTube. Un canal care desenez și un canal, un canal care mai fac vloguri și unul care fac vloguri și desenez în același timp. Adică filmez cum desenez. Da, și da, sper să vă abonați. Dați acolo un mare like, subscribe. Mamă, nu te mai duce, bro. Eu nu știu de ce ăștia așa de proști. Vede că are 8, bă. Hai, 3, 2, 1, o secundă. Bravo. Bă, dar suntem prinși la mijloc. Mamă, bă, dar ați văzut și voi acolo că am fost prins la mijloc. N-aveam cum să câștig. Deci, da, iarăși începem cu o pierzătură și data trecută când am încercat să fac un video, tot așa am pierdut. Sper să dați like, să dați subscribe, să dați un share la alte persoane ca să vadă progresul meu și vlogurile mele și videourile mele. O să aveți canalurile mele în descriere pe amândouă. Bine, nu o să vă dau cu de-alea albastru care apăsați direct, o să vă dau doar numele la canalele mele, în afară de asta, că păi, de asta ați intrat dacă v-ați uitat la acest video. Deci uitați-vă în descriere, aveți acolo canalele mele, cum se numesc, dacă n-ați auzit bine. Și mergeți acolo și abonați-vă. Mai mult ar trebui să fac promovare mia pe canalul ăsta de pe contul ăla Brawlerul X, de pe canalul ăla Brawlerul X. Și da, ca să fac abonați aici. Și chiar o să fac, cred că o să fac un vlog cândva, că trebuie să fac niște abonați pe contul ăsta ca să fie frumos. Hai că mă duc să-l ajut pe bossul ăsta. A murit. Îmi cer scuze că nu m-am dus să-l ajut, că acum pierdem. Ultimata lui asta. Am omorât. Fac, lag. Îl aștept să vină Frankalina. Îi dau aia. Și-l omorâm. Și gata. Sau dau. Mare ultimată ce-i dau și am pierdut. Pe locul 2. Bă, e bun și locul 2. Totuși câștigăm ceva trofee. Și da, cred că o să intru pe contul ăla mic, că pe contul ăsta nu prea am destul de astea. Stai puțin. Mamă, mai trebuie 20 și ceva. Stai puțin. Apăs aici. Stau aici. Next rank. Bă, mai fac 4 trofee. Hai să mai dau un meci. Hai că avem timp, că filmezi ceva. Da, sper să dați un like, un subscribe, un share. Vă mai spun o dată că n-am ce să spun. Și da, cred că o să vă arăt niște buguri în episodul care vine. S-ar putea să-mi schimb iar numele la canal, să pun Victor Gamer Gaming sau lasă așa că are nume așa bun. Are nume bun. Nu mai schimb nimic, că mi-e lene și plus că... Bine, nu că mi-ar fi lene, dar îmi iau o grămadă, că trebuie să aștept, zice că trebuie să aștept nu știu cât dacă accesez acolo, ca să-mi pună nume. Trebuie să stau mult. Dă-i, bravo. Dăm aia. Nu. De, fac.
Bă, dar e bun că măcar că am Sprout în echipă. Ăsta le dă. Le-o dă Sprout. Că ăsta le dă de la îndepărtare. Numai că nu prea îmi place că se apropie de ei. Eu nu m-aș apropia așa din cauza că mă bate. Îți dai seama. Plus că eu am și B și B are 2400 de viață. Bă, eu nu știu, ăștia au ajuns așa de canceri la trofeele astea mele. Bă, eu am crezut că cancerii ăștia îs pe la 10.000, nu la 10.000, la 14.000 încolo, la trofee de astea foarte înalte. Bă, da, ăștia fix de pe acum, de la trofeele mele, nu, că eu sunt mort. Da. Ăștia nu vezi că vin după noi. Da, și cred că o să fac un video cu un prieten de meu când o să am baterie și acum am 20 ceva și fac video asta și gata, mă duc să-mi pun telefonul încărcat că nu prea am baterie. Aoleu, trebuie să-i dau și eu ultimata. Mamă, cum m-am nimerit. Asta să le dau ultimata la ăștia. Măcar pe Francul ăla să-l omor. Francalaina. Ai de capul meu, what the fuck, bro? N-avem nicio șansă. Așa, bravo, bateți-vă ca proști între voi. Dă ultimata, dă-i bravo. 10. 3, 2, bravo, bă, gata. Am câștigat. Și o să intru pe contul ăla mic și o să dau niște meciuri și acolo, cred că cu Wizard Barley. Am 2 conturi, o să dau meci acolo. Trebuie să deschideți și box. Să vă placă. Hai că pun pauză și intru pe contul ăla mic. Aici nu prea reușesc să fac trofee cu trofele sau să mai pușez eu pe video, sigur. Hai că intru acum. Hai că mi intrăm și pe contul ăla foarte mic care se numește Coronabot, desigur că da. Care se numește Coronabot. Așa mi-am pus eu numele. Hai să dăm și aici niște meciuri. O să dăm cu... Hai să dau cu Barley, că l-am luat... Azi l-am luat pe Barley, că m-am jucat la Big Game și da, l-am luat pe Barley. Jucăm cu Barley. Și da. Să vedem cum jucăm cu Bărluțul, dacă mai știu să joc. Dacă mai știu. Da, Doamne, ca să știu că dacă nu, oricum nu e problema de război, că nu pierd trofee, că am 0 trofee pe el. Plus că am trofee mici și o să fie easy cu trofeele astea mele. Uitați-vă, deja joc foarte bine. Hai că da. Ziceți în comentarii hashtag hai că da. Dacă veniți pe acest video, sper să veniți, să vă uitați, să dați like, subscribe, brâm, bum. Nu mai e Emilia din Năgulane. Mi-a și filă și merita, nu știu dacă știți, e faină muzica, se cheamă Miami Beach de la Chilafonic. Sper să nu fac reclamă să-mi dea strike ăștia la video, dar eu vă recomand că e foarte tare. Eu ascult când mă joc car parking. Și da, cred că o să fac și un video de car parking. Gata. Cred că o să fac și un video de car parking, să văd mașinile mele, că am niște mașini foarte faine. Am un UFO Dacia, nu știu, Dacia, Lada, nu știu ce este. Dar e fain, rău. Nu putem să deschidem box. 1, 2, 3. Hai să joc la Brawl Ball cu Bull. Ca să fie așa un video mai complex. Jucăm la Brawl Ball și la Gem Grab și după cred că o să închid episodul și data care vine o să mai maxez eu contul ăsta. Hai să le sparg eu aia de la aia de aici ca să vină cu mingea. M-a omorât, dar nu contează. Mamă, ce am crezut că mi s-a închis video. Îți dai seama că eu acum am vorbit tot timpul ăsta degeaba dacă mi se închidea videoclipul. Ce face, mă, asta?
Hello! What the fuck you boys? Fuck you! Boom! Gata, băi, s-o zis cu ei. Le luăm mingea. Dă, pase. Pase la mine, pase. Stai că nu mă pot învârti. Dă-i! Am crezut că îl cheamă Convid pe ăsta. Dar am văzut eu într-un meci unul care îl cheamă Convid 19. Mamă, sper să nu mă fi infectat, că după s-a zis cu mine. 33 gemuri. Am crezut că 30. Hai că da 30. Eu să mai pușesc. Hai că dau și mergi de gem grab cu... Gem grab. Cu barley. Tot cu barley, ca să ai de mai viteză mare și... O să fac, cred că 800 de trofee și... O să mai iau și star token-ul ăla ca să fac un big box. Cred că ăsta e primul big box, cred. Hai să le dăm de-astea în gură. Avem bine echipă. Mai este un barley. Barley! Nu știu, cred că o să pun video, o să pun muzică puțină pe fundal, că cred că vă plictisiți dacă vorbesc așa în continuu numai eu sau... Mai mult ca sigur vă plictisiți. Cred că o să pun o muzică pe fundal. Da, o să încerc să pun. Să văd dacă îmi iese. Dacă nu, asta e, vă dau... Deci v-am zis, o să aveți canalul meu în descriere, canalurile mele în descriere. Doar numele, că nu știu să fac, sau, cred că da, copiez un link de la un video și dați voi subscribe acolo. Dar mai ușor e să scriu, că nu mai stau acum să intru direct pe conturile alea. Să le dau ultima dată la băieți aici. Ca să nu mai intre în zona noastră, in your zone. Hai că dăm meciul ăsta de gem grab. Bă, m-am învățat să zic gem grab. Gata. Și acesta a fost gem grab, nu video, că nu vreau să zic că acesta a fost video. Acesta a fost meciul de gem grab, da. Mamă, ce bine eram dacă mai avem o da. O să mai pusez și o să mai iau. O să fac 800 de trofee. Să iau și team event-ul sau poate mâine la Showdown sau la Gem Grab sau să mai iau ca să fac un Brawl Box și un Big Box. Dar văd eu ceva, cred că o să pusez eu multe trofee. Văd că mi se descarcă bateria. Sper că v-a plăcut acest episod. Dați un like, un subscribe și dați un share la alte persoane ca să vadă și ele videourile mele și canalul meu, să se aboneze. Cam acesta a fost video, ne vedem data viitoare cu un nou video de Brawl Stars. Pa, pa!